Salutare și bine m-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi mi-am băgat 170 de gemuri pe Brawl Stars și o să ne luăm Brawl Pass-ul. Și da, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Deci da, Activate. Venim la tine. Nice. O să începem cu skin-ul. Da, nice. Megabox-ul. 6, 5. Bănuți. Big box-ul. Pimpec. Sunt bune. O să las PowerPoint-urile dacă îmi pică un brawler din următorul Brawl Box. Așa, bănuții. Eba. 6, 6, 6, 6. Sper să fie brawler și dacă o să-mi pice colonele Rufus, o să dau rage. Și gadget. Dar e bine. Nice. 100 de bănuți. Big box. Da. Big box. Nice. Așa. Big box-ul. Și colonel Rufus. Nice! Let's go, chat! Și acum să iau super pinul. Nice. Acum, mai întâi să ne-l băgăm. Mă mai las să închid filmarea. Stai puțin. Ok. Unde este colonel? Colonel, unde ești? Uite-l, mă, tată. Uite-l, mă. Și acum să băgăm punctele pe el. Unde-i colonel? De ce mi se încarcă? Pe bune? Sunt am înfistat. Ok, să ne băgăm înapoi. Să vedem dacă mi s-au băgat punctele. Să vedem. Da, mi s-au băgat. 100 de puncte, tot pe merg. Tot pe merg și scuze că se aude sunete pe fundal, dar na. Și 50 tot pe colonel. Ok. Și împreună cu voi o să-i dăm upgrade și o să facem misiunea aia de 1000 de tokenuri. Și da. Stați. Upgrade și upgrade. Select. Și împreună să vedem ce este la misiune. Win 5 with colonel Ruf. Ok. Trebuie să câștigăm 15 meciuri cu colonel Ruf. O să ne ia ceva și da. Colonel, te iubesc, tată. De ce vine? De ce mă înconjurați? Mamă, și cum am scăpat de acolo?
Mamă! E prea OP. Adică e prea ok la colonele au fost prea faină, prea... Adică uite-te și tu cum ricoșează. Oh my god. De ce mi s-a pus ăsta pe loc? Da, oare am făcut... Uite că mi s-a pus. Am luat locul 4, dar nu. Și am play again. Și nu. Mă bucur foarte mult că am luat colonele Rufus și sunt foarte, foarte fericit. Mamă, ce l-am distrus! Nice. Dacă îmi pică netul... Na. Mamă, cât de mergi dă. Asta e ninja, direct. 5100! Cu amândouă, e prea pe brawlerul ăsta. N-ai cum. Unde-s toți? Mamă, ce aici? Mamă, ce aici? Boxuri erau și nu erau luate. Uite-l pe 8-bit al meu. Ricoșeul, nu i-am dat ricoșeul. N-ai mă cum. Ia păi cu brawlerul ăsta. Știu că mi-am irosit ultima dată degeaba, dar na. Unde-i? Uite-l acolo e, mâncați așa. Hai mă, n-ai cum. N-ai cum, păreau pe brawlerul ăsta, nu mai știu să vorbesc de emoții. Ui, l-am luat și eu. Deci nu. Nu. Și na, o să fie prea greu ca să fac asta pe filmate și na. Da, sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Pa!